Dar eu de unde știu totuși că am ajuns la perimenopauză? Ce pot testa? La ce marker mă pot uita ca să-mi dau seama că e vorba de asta și că nu am orice altceva? Pentru că e posibil să mă speriu și să am nevoie de o asigurare negru pe alb la nivel de laborator. Sunt Maria, terapeut nutriționist și practician de medicină funcțională certificată și în videoul acesta vreau să vă vorbesc despre testările de laborator sau în general analize care se pot face ca să fim siguri că e vorba de perimenopauză. Acum, înainte să încep să discut despre subiectul ăsta, un aspect foarte important de reținut este că majoritatea asociațiilor medicale majore nu recomandă testarea de laborator de rutină pentru perimenopauză. Și asta pentru că, având în vedere procesul ăsta extrem de volatil de a secreta hormoni ori prea mari, ori prea mici, mai ales estrogen în primă fază, lucrul acesta produce anumite provocări apropo de momentul recoltării și apoi despre interpretarea acelor analize. Pentru că, practic, un singur set de analize, într-un singur moment, nu ne oferă decât o fotografie, un shot in time, o fotografie într-un moment precis. Și acel moment precis noi nu avem de unde să știm dacă e relevant pentru contextul în care suntem, dacă avem mereu acele valori sau dimpotrivă avem valori foarte oscilante. Și adesea un istoric clinic amănunțit este mai mult decât adecvat pentru a identifica etapa în care ne aflăm. De aceea, dacă mergem la medic și medicul ne spune nu putem testa, nu avem de unde să știm dacă e vorba de asta, lucrul acesta e relevant, e adevărat, pentru că nu există un singur test de laborator care să poate să prezică cu precizie unde suntem și mai ales care apoi va fi cursul perimenopauzei sau și mai mult momentul exact al instalării menopauzei. Niciunul dintre teste nu o să ne spună lucrul acesta. Totuși, când este utilă testarea? Chiar dacă nu e necesară, testarea poate să fie utilă din mai multe motive. Eventual putem să oferim o reasigurare femeii respective care vine la noi. Mai ales pentru că unele simptome sunt atât de ciudate încât dacă sunt lucruri hormonale care pot să fie complet dereglate, o testare, mai ales acolo unde ne dă valori false ca și cum ar fi totul ok, nu există niciun marker care să fie prea mare sau prea mic, asta ne poate asigura cu siguranță că nu sunt lucruri mult mai grave. Apoi, aceste testări pot să ne ajute să luăm decizii privind un suport specific pentru stil de viață și suplimente. Am vorbit despre asta când am vorbit într-un video despre ajutor non-hormonal apropo de perimenopauză. Iar apoi, acolo unde avem nevoie de ajustări fine ori a tipurilor, ori a dozelor de terapie hormonală. Și despre asta voi vorbi într-un video separat. Când este însă esențială testarea? Există anumite scenarii specifice în care analizele de laborator nu sunt doar utile, ci chiar necesare din punct de vedere medical. De exemplu, dacă apare o amenoree la o femeie care încă nu a împlinit 40 de ani, deci lipsa ciclului menstrual, putem să suspectăm o insuficiență ovariană prematură și atunci să testăm. Dacă apare amenoree, deci lipsa menstruației, la o femeie între 40 și 45 de ani, aici putem să suspectăm o menopauză precoce și în cazul acesta confirmarea este absolut vitală pentru că toate ghidurile recomandă o terapie hormonală care să înceapă agresiv deja de acum, tocmai pentru a proteja persoana respectivă osos și cardiovascular, cel puțin până la vârsta de 51 de ani. Apoi, dacă se dorește fertilitatea în etapa reproductivă târzie, și atunci poate că e nevoie să facem investigații pentru infertilitate. De asemenea, când există simptome severe sau atipice și cauza nu este evidentă clinic, poate că o testare mai detaliată ne poate clarifica ce se întâmplă. Sau, și în ultimul rând, screening-uri de siguranță, pentru că există și sângerări anormale, pot să fie dureri, iar testarea asta, dincolo de simpli hormoni, poate să fie necesară inclusiv pentru a exclude anumite neoplasme dependente de estrogen sau alte probleme structurale, adenomioză, endometrioză și așa mai departe. Ca să ne dăm seama unde suntem mai mult sau mai puțin în ceasul biologic al ovarelor, la cât e ceasul în ovarele noastre, putem să privim câțiva marcări specifici. Și acești marcări, da, ne spune valoarea vârstei ovariene. Avem numărul de foliculi antrali sau AFC,
care se testează, de fapt este o ecografie efectuată la începutul ciclului pentru a număra foliculii în dezvoltare. Și aceasta practic este o vizualizare directă a rezervării ovariene. Avem hormonul antimulerian, AMH-ul, care scade odată cu numărul de foliculi, dar nu este un marker foarte precis. Țineți cont că, de exemplu, la persoanele cu un diagnostic de ovare polichistice, de PCOS, numărul acesta poate să rămână ridicat și poate să ascundă un diagnostic de îmbătrânire ovariană. Apoi avem inhibinele A și B, despre care am mai vorbit. Sunt aceste substanțe, aceste glicoproteine care scad pe măsură ce numărul de foliculi scade. Și apoi avem cele două teste clasice, FSH și estradiolul, E2-ul, care este cea mai comună evaluare serologică și care trebuie efectuată în zona foliculară inițială, timpurie, ideal în ziua 3 a ciclului. Acum, între FSH și estradiol avem o relație de, aș putea spune, de împinge-trage. De ce? Pentru că FSH-ul crește ca să stimuleze foliculii, iar acei foliculi secretă apoi E2, estradiolul. Estradiolul apoi, la rândul lui, semnalizează creierului să scadă FSH-ul. Deci este acest raport de feedback negativ, să zicem. Când E2-ul e mare, FSH-ul e mic și când E2-ul nu mai e mare, FSH-ul crește. În perimenopauză avem niște tipare comune despre care putem vorbi. La început, când avem acel tip de insuficiență compensată despre care am mai discutat în celelalte videouri dedicate perimenopauzei, putem să avem FSH-ul normal, adică sub 10, și un estradiol, un E2 ridicat, adică peste 50. Aici FSH-ul a crescut exact cât trebuie pentru a suprastimula un folicul care apoi produce E2 ridicat și care apoi împinge FSH-ul înapoi în jos. Deci pare normal pe hârtie, dar estradiolul ridicat cauzează adesea simptome precum sensibilitatea la nivel de sâni. Acolo însă unde înaintăm către o îmbătrânire ovariană mai avansată, ce vedem la nivel de analize poate să fie un FSH ridicat cuplat cu un estradiol scăzut, sub 50. Așa că în ciuda strigătului, că așa interpretăm, să zicem, valorile crescute ale FSH-ului, în pofida strigătului puternic al creierului, foliculii îmbătrâniți la nivel de ovare nu mai răspund și atunci nu mai produc suficient estrogen. Dacă însă motivul pentru care noi facem aceste testări este mai degrabă să vedem cum putem susține mai bine calitatea vieții persoanei cu care lucrăm sau a noastră, mai degrabă decât doar să vedem cum stăm cu rezerva ovariană, avem un alt număr de analize care pot să fie mai relevante. De exemplu, putem testa progesteronul în faza luteală. Și aici se vorbește de recoltarea în ziua 21 a ciclului menstrual. Dar dacă nu avem un ciclu menstrual de 28 de zile sau dacă nu am ovulat exact în ziua 14, important este să se testeze la exact 7 zile după ovulație. Deci important ar fi să testăm, să luăm acele pregnancy sticks care se găsesc în farmacie și să testăm când ovulăm, iar apoi să adăugăm 7 zile să testăm atunci progesteronul. Și dacă avem o valoare potrivită, asta poate să confirme că ovulația a avut loc și că corpul galben a produs suficient progesteron pentru a echilibra estrogenul. Ce mai putem testa sunt hormonii androgeni, DHEAS-ul și testosteronul. Aceștia pot fi testați în orice zi a ciclului și cumva dacă valorile ies din norma de referință, deși la testosteron am văzut mai greu lucrul acesta, putem să evaluăm, eventual să interpretăm care energia, masa musculară, libido pe baza analizelor. Și nu în ultimul rând, sănătatea glandelor suprarenale. Putem să facem testări de cortizol, dar testările de cortizol, vorbesc acum de laboratoarele normale. Testările de cortizol, cel din sânge este un shot in time și el este doar o fotografie. Ne-ar ajuta mai degrabă un test de-a lungul zilei, pentru că cortizolul are o curbatură crescendă în prima parte a zilei, după care până la prânz coboară abrupt, iar de la prânz până la cină, să zicem până mergem la culcare, coboară lin. Deci ca un fel de pistă de schi cumva, cu o coborâre mai abruptă inițial și apoi mai lină succesiv. Și dacă testăm cortizolul din salivă și evaluăm care e axa hipotalamo-pituitară adrenală, a glandelor suprarenale,
putem să vedem un tipar de cortizol, asta mai ales pentru că este foarte important să înțelegem care ne sănătatea a glandelor suprarenale, acolo unde glandele trebuie să preia sarcina pe măsură ce producția de hormon ovarien scade. Și apoi ceea ce avem în medicină funcțională, avem Dutch Cycle Mapping, un fel de cartografiere a ciclului. De ce? Sau de ce este relevant acest test? Pentru că pentru foarte multe femei la perimenopauză, dacă nu toate, o fotografie, un screenshot in time, da? De o singură zi este insuficientă, apropo tocmai de ce spuneam mai devreme. Și atunci, dacă cartografiem ciclu, adică practic ce facem este să testăm pe parcursul unei luni întregi, asta este instrumentul suprem atât pentru ciclurile regulate cât și pentru cele neregulate, pentru că ne permite să vizualizăm atât scăderile dramatice ale estrogenului, eșecul progesteronului de a crește când ar trebui să crească, și putem de asemenea împreună cu simptomele pe care le scriem jos în fiecare zi să corelăm exact zilele proaste, schimbările de dispoziție, migrenele raportate cu valorile hormonale. Și acest tip de date sunt neprețuite pentru crearea unui plan de tratament țintit și individualizat. Acum, din păcate, și am mai spus asta și în alte videouri, ce prezint acum este doar posibilitățile pe care le avem la nivel de testare. Din păcate, aceste teste, când vorbesc de posibilități, exclud posibilitatea economică, pentru că sunt teste foarte costisitoare. Și aici, din păcate, este un lucru care trebuie spus. Aceste teste ar trebui să fie oferite într-un context de laboratoare de stat, în așa fel încât să nu existe laboratoare private, puține mai ales, chiar dacă au studii pe ele, chiar dacă au multe studii, inclusiv peer-reviewed și așa mai departe, făcute la nivel de artă, să zicem, și ca să demonstreze validitatea rezultatelor, asta nu exclude faptul că fiind doar puține laboratoare private care oferă această testare, asta preclude de multe ori posibilitatea de a le accesa din cauza prețului. Deci, din păcate, aceasta poate să fie o problemă. Dar este important să știm că există și acolo unde ne dorim și avem posibilitatea economică să facem aceste teste, e important să existe conștientizare. Cycle mapping-ul încă nu a apărut în România, a apărut alte SDACI care să fie direct disponibile la laboratoarele noastre, dar sunt deja mulți terapeuți certificați în medicină funcțională în România care lucrează cu laboratoare europene și care pot accesa acest test dacă este nevoie. Acolo însă unde nu putem face cycle mapping-ul, să zicem, nu avem capacitatea de a testa de-a lungul întregii luni, a cartografia ciclul de-a lungul întregii luni, pentru a putea interpreta rezultatele cu precizie, trebuie să înțelegem unde mai precis suntem în ciclu menstrual, pentru că de multe ori, fie că e vorba de perimenopauză, fie că e vorba de alt moment al vieții reproductive a unei femei, îmi vin de multe ori cliente cu analize și le întreb în ce zile le-ai făcut. Nu știu, în ziua 10 pentru estrogen sau în ziua 12 pentru progesteron. Și aceste analize sunt greșite sau sunt irelevante acolo unde nu sunt testate în momentul respectiv, în momentul potrivit în care trebuie să testăm. De exemplu, avem majoritatea laboratoarelor, practic raportează, când ne uităm la norma de referință, 3 intervale: folicular, ovulator și luteal. Dar cred că ar trebui să împărțim mental ciclul nostru sau ciclul cu cliente, paciente cu care lucrăm, în 5 ferestre distincte. Avem menstruația, zilele 1-5, în care atât FSH cât și E2 ar trebui să fie la cel mai scăzut nivel. Avem faza foliculară medie, intermediară, între zilele 6 și 11, aici vorbim de cicluri menstruale regulate, în care estradiolul începe să crească. Avem ovulația, puntea aceea între faze în care estrogenul înainte de ovulație atinge vârful, LH-ul crește brusc, iar apoi avem faza luteală medie, prima parte, zilele 17-24, fereastra progesteronului, și avem faza premenstruală, ultimele 5-7 zile înainte de menstruație, acolo unde hormonii toți încep să scadă. Așa că dacă veniți cu analiză și nu știm în ce zi a fost făcut testul sau a fost făcut testul complet întâmplător, cum spuneam, aceste rezultate sunt practic inutile, pentru că nu putem interpreta valoarea decât în raport cu ziua specifică a recoltării. În ceea ce privește estradiolul, ideal ar fi să-l testăm undeva în jurul zilei 3 a ciclului, deci chiar la început. Am văzut și ziua 4 se mai testează, chiar și ziua 5. Eu prefer să testez mai aproape de ziua 1, ziua 3, da. Și asta, dacă avem o valoare de estradiol din ziua 3, împreună cu FSH putem să evaluăm mai mult sau mai puțin rezervă ovariană și dacă sunt tipare de insuficiență compensată. Succesiv,
putem testa și în a 7-a zi după ovulație sau în ziua 21 a ciclului dacă e ciclu regulat, dacă am testat ovulația. Și asta pentru că acolo unde crește și progesteronul, în același moment, o valori mai mici, poate să apară și un vârf de estradiol în perioada luteală. Și dacă testăm împreună cu progesteronul în acest moment, când și progesteronul e la punctul de vârf, putem să calculăm un raport mai mult sau mai puțin între progesteron și estrogen și care să ne dea o idee despre faptul că avem sau nu o dominanță estrogenică relativă, acolo unde poate estrogenul nu e prea mult, dar progesteronul puțin, sau poate chiar estrogenul să fie prea mult pentru ce se întâmplă în acea perioadă a ciclului menstrual. Acolo însă unde avem ciclul complet neregulat, avem o dată 35 de zile, a doua oară avem 24 de zile sau e prea mare sau poate nu ovulăm. Acel cycle mapping care am pomenit mai devreme are capacitatea, tocmai pentru că testează de-a lungul ciclului, să captăm vârfurile oriunde ar fi, să vedem care e tiparul, dacă există un tipar, putem să vedem panta reală a sevrajului de estrogen, dacă îl pierdem, cum se corelează acesta cu momentul migrenelor sau a căderii dispoziției și să eliminăm practic presupunerile, pentru că acolo unde avem cicluri neregulate, dacă testăm într-o singură zi, poate să fie o testare bună sau poate să fie o testare absolut irelevantă. Și revenind la progesteron, repet, într-un ciclu reproductiv tipic, va rămâne scăzut pe tot parcursul fazei foliculare, deci nu are sens să-l testăm atunci când testăm în laborator, dar crește și scade doar în faza luteală dacă ovulația are loc. Însă, pe măsură ce intrăm în perimenopauză, nivelurile medii de progesteron luteal încep să scadă. Și chiar dacă ovulația are loc, corpus luteum, corpul galben, s-ar putea să nu mai producă la fel de mult progesteron ca înainte, în perioada reproductivă. Iar în postmenopauză sau în timpul unui ciclu ovulator, progesteronul rămâne scăzut tot timpul. Chiar dacă nu putem testa un shot in time, da, o fotografie și nu totdeauna ce testăm este relevant, ca și pattern putem vorbi, așa cum s-a notat în criteriile STRO plus 10, putem vorbi de faptul că la sfârșitul anilor vârste de 30, începutul vârstei de 40 de ani, avem oricum un FSH care are tendința să urce, chiar dacă rămâne în interval, deci crește peste 5 și rămâne până sub 10, dar către sfârșitul vârstei de 40 către 50, da, deci în apropiere de menopauză, acolo unde menopauza intră în vârsta de referință, FSH-ul se mută adesea persistent peste intervalul de referință. Și atunci îl vom vedea des peste 10. Cel mai comun test este FSH-ul, dar nu este singur. Avem, cum menționam și la început, inhibinele și hormonul antimulerian. Acestea două oferă practic o privire mai directă asupra numărului de ovule sau rezervei ovariane. Din fericire, nu contează când le testăm, le putem testa în orice zi a ciclului, deoarece rămân relativ stabile. Putem testa inhibina B, pentru că aceasta este produsă de foliculi mici în dezvoltare. Și ce știm este că pe măsură ce numărul foliculilor scade, scade și inhibina B. Iar postmenopauză va ajunge un număr foarte mic, undeva la sub 10. AMH-ul, hormonul antimulerian, știm că este produs de foliculii preantrali și antrali. La o femeie fertilă, un AMH valid este de obicei până în 3,5, între 1 și 3,5, depinde de laboratoare. Dar nu este cel mai sensibil marker ca să ne spună nouă care este rezerva ovariană, pentru că poate să oscileze. Apropo de valori și de patternuri, aș vrea să mă concentrez puțin și pe un studiu de referință din 2007 realizat de Hale, care a oferit o privire detaliată asupra modului în care acești hormoni se modifică de la o zi la alta. Ce au făcut ei și ceea ce poate nouă ne va fi greu să facem ca să facem un fel de cycle mapping individual la laborator, deși e posibil, doar că înțeparea este mult prea frecventă. Cycle mapping-ul este un test de urină. În acest studiu au prelevat probe serice, deci din sânge, de 3 ori pe săptămână și au monitorizat în același timp și temperatura bazală a corpului. Și studiul acesta, prin acest tip de monitorizare frecventă, au făcut și ei un fel de cartografiere a estrogenului, a tiparului hormonal mai degrabă. Studiul a dezvăluit anumite tipare critice în ceea ce privește estrogenul în perioada reproductivă, da? Și a demonstrat că în ciclurile perimenopauzale ovulatorii, nivelul mediu de estradiol a crescut, de fapt, comparativ cu femeile mai tinere. Nu numai că nivelurile au crescut, dar și variația, baterea standard, a crescut semnificativ. Și acest lucru practic confirmă că perimenopauza nu este doar o stare de estrogen scăzut,
ci mai degrabă o stare de volatilitate ridicată și de insuficiență compensată, cum spuneam și în precedență. Și atunci avem vârsta reproductivă târzie, unde apar modificări subtile în durata ciclului și FSH începe să crească. Avem tranziția timpurie, când durata ciclului variază cu 7 zile, mai mult sau mai puțin, și FSH devine din ce în ce mai volatil. Și avem apoi tranziția târzie, când apar intervale de amenoree de mai mult de 2 luni, avem FSH-ul ridicat și avem estradiolul scăzut. Ce reiese din datele din studiul Hale este că este o concepție greșită comună faptul că estrogenul pur și simplu scade în timpul perimenopauzei. Pentru că studiul Hale a demonstrat că estradiolul mediu, E2-ul, crește de fapt pe măsură ce femeile trec prin această tranziție. Deci pe măsură ce ovarele devin mai puțin receptive, ce face corpul este să compenseze prin creșteri bruște ale hormonilor și asta se duc adesea la niveluri de estrogen mai mari decât cele observate în perioada de vârf reproductiv a unei femei. Dar odată ce rezerva ovariană este epuizată, cu siguranță producția începe să scadă semnificativ. În același timp, în timp ce estrogenul crește, progesteronul luteal mediu scade constant pe parcursul etapelor, pe parcursul perioadelor din perimenopauză până la menopauză. Așa că chiar și în ciclurile ovulatorii confirmate, calitatea ovulației scade și asta se ducă la o producție mai mică de progesteron. Pe lângă studiul lui Hale, avem și studiul lui Miro din 2005. Acest tip de pattern studiat de Hale, noi îl putem vedea atunci când facem un test de cycle mapping. Pentru că vedem deseori valori foarte crescute de estrogen, valori eratice de estrogen, chiar și când progesteronul este scăzut sau mult mai mic sau inexistent sau nu există ovulație. Dar estrogenul, mai ales în prima parte a perimenopauzei, are valori de obicei crescute. În concluzie, ceea ce spun multe studii, și avem aici un studiu al lui Overly care rezumă frumos diferitele studii care s-au făcut pe modul în care hormonii noștri și valorile de laborator oscilează. Concluzia este că pe măsură ce ne apropiem de ultima perioadă menstruală, avem FSH-ul care continuă să urce și apoi se stabilizează după menopauză la o valoare ridicată. Avem inhibinele care scad treptat până sub nivelurile detectabile chiar înainte ca și tranziția să fie completă și avem estradiolul care fluctuează violent, ridicat și scăzut înainte de a se stabiliza în final la un nivel scăzut constant după menopauză. Nu în ultimul rând, când evaluăm pe cineva în clinică și facem testări de laborator, trebuie cu siguranță să fim conștiente că testările de laborator sunt doar o piesă din puzzle, pentru că e important să integrăm istoricul cu aceste analize. Așa că, da, ne uităm la analiză, dar ne uităm și la istoricul obiectiv, în primul rând. Cât de lungi au fost ultimele cicluri, câtă regularitate există de la un ciclu la altul, câte zile de variație apar. De exemplu, avem, cum ziceam mai devreme, un ciclu de 24 de zile, urmat de unul de 35 de zile. Și apoi un istoric subiectiv, adică calitatea vieții. Cum e somnul, ne trezim la ora 3 dimineața, cum ne e dispoziția, există anxietate cu debut recent sau există furie, care e funcția sexuală, avem o scăciune sau avem libido scăzut, cum ne stă cogniția, avem brain fog, ne afectează asta sau nu, performanța la locul de muncă. Știu că se vorbește despre aceste simptome, știu de asemenea că aceste simptome de multe ori pot să fie minimalizate și considerate ca nerelevante, ca făcând parte din procesul de învechire, de învechime, de îmbătrânire a unei femei. Și da, poate să fie asta, dar pentru că e vorba de perimenopauză, e nevoie oricum de suport și nu neapărat de a suporta aceste simptome. Și atunci acolo unde combinăm acest istoric cu datele de laborator, putem să identificăm mai mult sau mai puțin cu precizie în ce punct al tranziției suntem și putem apoi implementa un plan de suport țintit. Că e vorba la început despre suplimente, stil de viață, modificări la acest nivel, succesiv implementare cu tratament de substituție hormonală. Ca să concluzionez, dacă ne iese o valoare de FSH ridicată, un singur FSH ridicat nu constituie un diagnostic. Menopauza nu este confirmată doar pentru un singur test sau perimenopauza târzie. Avem nevoie, mai ales pentru menopauză, de acele 12 luni de amenoree combinată cu un FSH persistent ridicat, deci nu doar un marker. Vă reamintesc că acolo unde avem cicluri mai lungi sau mai întârziate, FSH-ul este mai mare pentru că practic creierul țipă la ovare și încearcă să le convingă să se activeze și atunci aceste cicluri întârziate sunt susceptibile și a fi anovulatorii pentru că nu răspund cum trebuie, iar ciclurile mai scurte sunt susceptibile la a avea un FSH normal și de multe ori ovulație reușită, deși faza luteală poate fi mai scurtă.
chiar și acolo unde avem un FSH în creștere care ne indică îmbătrânirea ovariană, nu este vorba de o creștere liniară. Poate fi ridicat într-un ciclu, normal în următorul, dacă un folicul se dezvoltă sau nu cu succes. Deci nu ne concentrăm doar pe valorile FSH-ului. Sper că v-a fost de folos. Mulțumesc!